calendar de cuplare în ceea ce privește reducerea emisiilor de dioxid de carbon, astfel încât cetățenii să se poată bucura de un aer mai curat și industria să fie mai competitivă, atât în România cât și la nivelul Uniunii Europene. Profit de această ocazie să vă asigur că eforturile Ministerului pe care îl conduc din ianuarie și până astăzi au constat în valorificarea a aproximativ 21,5 milioane de certificate de emisii de gaze de efect de seră, ceea ce a adus un venit României de aproape 100 de milioane de euro. Din acești bani, 27,3 milioane de euro au fost transmiși către bugetul de stat, iar diferența în proiecte care conduc la reducerea emisiilor de dioxid de carbon. Aș vrea să vă spun că din banii obținuți din licitația certificatelor de emisii de gaze cu efect de seră, am putut să finanțăm metroul în cuantum de 100 de milioane de lei și, de asemenea, să achiziționăm 600 de microbuze școlare pentru copiii care au atâta nevoie, în acest fel reușind să și schimbăm și să împrospătăm parcul de mașini în vederea reducerii emisiilor de dioxid de carbon. În ceea ce privește conferința părților care va avea loc la Varșovia pe schimbări climatice, în următoarele 2 săptămâni, alături de doamna comisar Connie Hedegaard și de celelalte state membre, vom căuta toate măsurile și ideile astfel încât să putem ca Uniunea Europeană să rămână lider la nivel mondial în ceea ce privește angajamentele în domeniul schimbărilor climatice în vederea reducerii emisiilor de dioxid de carbon. Mai punctez 2 lucruri. România deja a adoptat cu sprijinul Comisiei Europene Strategia națională de adaptare la schimbările climatice. Ea a fost adoptată în ședința de guvern din iulie anul acesta și urmează ca până în vara lui 2015, împreună cu Banca Mondială, să definitivăm planul de acțiuni aferent implementării acestei strategii. Vreau să vă asigur, doamna comisar, că România este deschisă și sprijină măsurile care vor fi luate împreună la nivelul Uniunii Europene și vă rog să vă bazați pe România, care dorește competitivitate, care dorește creare de locuri de muncă și în același timp o reducere a emisiilor de dioxid de carbon, astfel încât calitatea și nivelul de viață al cetățenilor să poată să fie asigurat din acest punct de vedere. Thank you very much, Minister. Thank you very much, Rovana. And I really do count on Romania, and I know that we can count on Romania. And thank you very much for that. We have a very good cooperation, and I think that Rovana Plumb, also with her background in the European Parliament, has managed to sort of bring Romania into sort of among the core countries discussing European climate policies, and that's always a pleasure to work with you. I should thank you very much also for the support for the backloading on the emissions trading scheme without going into any details. That was quite important also at the time when you came out and made your government come out in favor of this, so thank you very much for that. We are now working, as you might know, on what should be the EU targets for 2030. And I can assure you, it's not because in the Commission we do not have our hands full with the challenges of today and tomorrow and the economy and the job
situation in Europe. But we believe that if Europe is going to exit the crisis in a better shape than we came into it, then we must also remember that we also have the climate crisis, an energy and resource challenge coming up. So right now we are analyzing what should be the targets for 2030, what is the cost-efficient potential in Europe, and one of the things that is good both for the economy and for jobs and for being less dependent on imported fuel from outside, that is energy efficiency. And I know that that goes very much also for Romania. In my preparations for this visit, I saw that in residential buildings in Romania you use 8 times as much energy as in the average among the old member states in Europe. It's just one example that there is a huge potential in efficiency that will be good for economy, that is good for the individual households and citizens, that will bring down the energy import from outside, and at the same time it will be good for climate. So that is just one example how we think. It's not just climate here and economy there. What we are trying to do is to combine the things. And my final point would be on, because there are so many co-benefits for Europe in addressing, for instance, efficiency, we should not be waiting for the rest of the world to agree an international climate deal in 2015. We should, of course, not be naive in Europe. And of course, all states in the world will have to do their fair share, and that's a firm European position. But there are things that would benefit Europe for its own sake, and I think that we have just discussed, we agree very much that what is good for Europe, no matter what the rest of the world does, we should be harvesting these kind of fruits as soon as possible, and if we do it smartly, it can also make our companies more competitive, because in the future, more resource efficiency, more energy efficiency, that is also a competitive edge. So we will soon be going to Warsaw. Hopefully we can make some progress. It's a bit challenging with that climate conference, because it's not the big conference where you make a lot of decisions that are very visible, but it does not mean that it's not important. We will make some progress, we hope, towards the climate conference and the agreement we need by 2015. Thank you. Mulțumim. Doamna ministru, București se află în pragul infringementului mediu privind calitatea aerului. Ce credeți că e de făcut în București de către Primăria Capitalei pentru îmbunătățirea calității aerului? Avem în vedere mai multe proiecte împreună cu Primăria Capitalei. Unul dintre ele se derulează și în prezent și e vorba de continuarea investițiilor în ceea ce privește proiectul Centura Verde a Capitalei și sunt convinsă că împreună cu primarul general și cu, în general, cu Primăria Municipiului București vom găsi soluții pentru a finanța pistele de biciclete în București. Cred că este un concept modern care va conduce clar la reducerea emisiilor de dioxid de carbon, ceea ce înseamnă și o îmbunătățire a calității aerului în București. Acest lucru va fi discutat pe cursul săptămânii viitoare împreună cu primarul general, pentru că am găsit sursa de finanțare exact din vânzarea certificatelor de emisii cu efect de seră și avem în momentul acesta sursă de finanțare, iar Ministerul Mediului și eu doresc să facem acest tip de piste de biciclete, inclusiv acel pachet model care există la nivelul statelor membre ale Uniunii Europene, de a aduce acele baterii cu biciclete care vor fi plasate în locuri strategice, astfel încât cei care doresc să înlocuiască mersul cu mașina cu bicicletele să poată să le folosească. Vom identifica
Dacă nu se va putea imediat în centrul Bucureștiului, vom găsi variante în așa fel încât să mergem pe centura Bucureștiului, astfel încât să fie un acces rapid și facil către tot ceea ce înseamnă zonă verde.